episod. Astăzi o să vă arăt cum să faceți un Iron Golem, un om de zăpadă și un Wither. Sper că o să vă ajut cu ceva. Eu am fost Armando model, cum vreți să spuneți, și revin când o să facă în primul rând, ăsta este un om de zăpadă. Aveți nevoie doar de uite așa, doar două blocuri aveți nevoie și un doble, fără lumină, în chef poking, așa, și s-a format omul de zăpadă. Așa o să Iron Golem. Avem nevoie de doar așa, două blocuri în sus și una pe lateral. O să încălmăm baterie și aveți doar un punct dovleac, trebuie să-l puneți aici. Și s-a format Iron Golem. O să revin după ce îl omor și trecem la Wither. Witherul. Avem nevoie doar de 4 bucăți de solsel. Se face în felul următor. Tot ca la Iron Golem, de asta spune, doar cu solsel. Ignorați ce sunet îngrozitor. Așa, faceți așa. Puneți două în sus. Unul așa. Așa, de să-mi iau unul așa. Să vă văd o șmecherie, dacă nu știți. Stai că nu mai știu unde era. Că nu știu cum se cheamă. Filmează. Stai că vă stric acum. E greu să mai ceva. Sunt cu frații mei. Îl găsesc acum și revin. L-am găsit, ăsta e, dacă nu știți cum să-l puneți în mâna secundară, uite, trebuie să-l puneți aici, unde e aici, aici. Ăsta trebuie să-l puneți așa, îl puneți aici, dacă vreți așa, mai aveți o viață și l-aveți în mâna secundară. Vreți să puneți unul de ăsta aici, adică stai să vă arăt eu. În primul rând nu aveți nevoie de... Trebuie să fiți pe dificultatea. Uite, trebuie să nu fiți pe principal sau pe alte. Așa, trebuie să fiți pe hard. Dacă nu știți. Hard. După. Trebuie să faceți aici. Trebuie să puneți unul așa și s-a format. O să revin eu după ce îl bat, adică asta e puțin, că trebuie să mă după... Da, merge? Wither 2.
știi? După ce îl bat. Nu văd. Așa? Primul rând așa se dă pe creativ. Nu că am scris eu game mod. Trebuie să scrieți game mode creativ. Și am pus aici. Și am și murit. Dar nu contează. Asta creativ. Creativ. Și nu de spawn. Deci, deci era un golem care nu l-am, cred că l-am urât. Așa puțin. Nu știu ce are comenzile azi, dar o să duci. Așa facem și eu. Scriam mai mult că... Așa, dacă vreți să facem episoade de Minecraft și să vă arăt tutorial, scrieți în comentarii. Eu am fost Listor Madalin. Sper că v-am arătat cu ceva. Eu am fost Armando. Sper că v-am arătat. Nu uitați să apăsați un like. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe, like și share. Scrieți un comentariu. Like. Așa apăs eu butonul de like. La revedere! Vă urez o zi bună!